Ia hai să vedem cine dintre voi găsește cum se cheamă zveriul ăsta. Dați să vă arăt mai de aproape. Aici avem suspensia. Și apropo, e de la Fox. Asta e suspensie sportivă, nu șagă. Deci, Maverick XRS. Vă dați seama și asta? Da, ați greșit. E un Can-Am. Uitați-vă partea din spate, cât e din înalt. Aici avem ceva de genul la port-bagaj. Haideți să vă arăt suspensie din spate. La fel este Fox. Și apropo, Can-Amul ăsta este la noi la depozit în Canada și este disponibil pentru livrare. Deci uitați-vă, aici avem 4 locuri, cutie automată. Uitați-vă cât de agresiv arată din față. Cine dorește poate să ne contacteze și să discutăm despre preț și despre livrare.